Salutare, dragi prieteni! Bine am găsit la un nou episod de Eurotrack Simulator. Episod în care nu știu unde să merem și ce să facem, dar apreciez că pe hartă ori adăugat băieții câteva modificări și apar altfel simbolurile. Nu știu când a venit update-ul ăsta, dar arată drăguț, chiar arată drăguț și fain. Așa. Poți să-ți faci niște calcule. Bine, era fain dacă ți arătau și parcările. Da, nu se poate, băieți. Nu se poate. Cer prea multe. Chiar cer foarte multe. Și mă gândeam că parcă ar mere de la Hanovra, băgăm un drum până la Iznabruk sau în zona asta, pentru că pe Austria au modificat foarte mult autostrăzile. Orașele, gen tot ori modificat. Atunci hai să începem în Viena. Nu, așa, aici. Ne ducem în Viena. De fapt nu, să vreau ca eu ca șofer să iau Volvo-ul meu celebru. Să vreau să mă mut pe Temesvar pe Volvo. Ok, și acum se dă o călătorie rapidă la Viena. Să vedem puțin cum arată. Bun. O să luăm o cursă normală. Nu o să-mi iau remorca mea. Selectăm Viena. Da, mă, vedeți? S-a modificat și cum se pun astea iconițele pe hartă. Drăguț. Ducem una la metro până la Linz. Sau să ne întoarcem aici, la Graz. Lin sau Graz? Ce să fie? Greu, că nu puteți alege, știu. Sau un beleșcopter. Aș băga cursa asta de metro, dacă mă întrebați pe mine. Asta. Hai să alegem să vedem ce-i de cap. Ia să vedem. Deci trebuie să mergem acolo. În caz de nu știți, am modificare. Am din Steam Workshop niște modulețe drăguțe, băgate. Care, nu, nu fac să se vadă altfel. Bă, voi vedeți cum se vede harta. Gen, totul e modificat, lol. Dar e prea alb. Numai mie mi se pare prea alb. Ziceți chat, numai mie mi se pare prea alb. Să și vouă. Opa. Și nici în bord nu-ți mai arată la fel. Alol. Se vede treapta de viteză. Drăguț. Da, mai îmi arată drumurile pe care am fost. Da, îți arată. Dar nu ți le arată jos pe harta asta. Nu mai poți să faci distincție pe harta asta mică. De pe navigații. Ci numai pe harta poți să vezi. Ceea ce e puțin cam nașpa, dacă mă întrebați pe mine. Aș zice eu. Opa. Îmi place cum se prinde ăla de retarder automat. Da, se prinde de ăla automat. Și dacă apăs pe I, ăla din dreapta mi-l schimbă. Uite, speedometru. Oh, ampermetru și voltmetru. Nice. Oil pressure. Trip meter. Cât carburant și cât mai putem să parcurgem.
orele de funcționare a motorului, mamă, astea sunt faine. Sincer, ar trebui mult mai multe vehicule să aibă chestia asta introdusă. Că... Păi... Mi se pare foarte utilă și realistă. E mult mai important numărul de ore de funcționare decât kilometri, sincer. Kilometri nu-ți afectează în principal decât... nici suspensia nu-ți afectează neapărat așa mult. Dar... pentru un motor, cel mai important, părerea mea, că sunt orele de funcționare. Știți cum e? Una e să faci 10.000 de kilometri pe autostradă, că îi faci în câteva zile. Și alta e să faci cât 10.000 de kilometri în oraș, că îi faci în mult timp. Și vă dați seama, trafic de oraș, frână, accelerare, oprește, pleacă de la semafor, stai în coadă când e trafic și aglomerat. De ce nu mă lasă să intru cu asta sub? Alo, pe bune? Putem ajusta suspensia acum? Din ce butoane? Bă, ce ori mai făcut ăștia la joc? Mod de joc. Nu, la configurare butoane trebuie să merg. Ce n-ai bar făcut ăștia, bă? Micșorare, intensitate, frână, remorcă, nu știu ce. Suspensia față sus, jos, spate sus, spate jos. Resetare, suspensie. Suspensia față sus. Nici nu știu pe ce s-o pune. Mă trebuie să pun W. Nu mă lasa să combin butoane, din păcate. Nașpa. Suspensia față sus. Ia dăm ce cifre luate am. Am vreo cifră luată. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 4, 5, 6, 7, 8. Nu știu ce să zic. Prea mult, prea mult. F-urile, tastele funcționale le avem ocupate. F10 și F12, dar rest ar trebui să fie care? Da, de la F1 până la F9. Off. Nu mai avem taste pe care să le punem, chat, să mă bată mama. O, Doamne. Ok, chat, haideți că m-am pus și am făcut setări. Ia. Trebuie să stăm... așa. Și așa. Aha, deci dacă dai numai una, o să-ți facă numai una. Am înțeles. O să pun roata aia înapoi pe asfalt. Bă, frate, e scoborât la maxim. Cum adică nu vrei să-mi intri? Voi vedeți? Că eu scoborul la maxim și nu vrea să-mi intre. Scoborul la maxim cu spatele. Finally, bă. O intrat. Și mă, pe capa n-am pus să mi se reseteze suspensia. Mamă, zici că... că scol rodul. Mă rog, la ea nu pot să-i controlez față-spate, dar pot să o controlez toată. Hai totuși să-i ridicăm aia de se învârte. Ce tâmpenie. Nu-mi place chestia asta. Dar na. Asta este. Noroc că-i cursă scurtă.
E, nu-i chiar mega scurtă, dar e ok. Încă sunt minunată de update-urile acestea pe ETS-ul. Bine, nu a fost ceva foarte complicat să facă, dar nu. Arată șod o țără și încă mă gândesc la faptul că ori modificat cam toată zona de Austria de autostradă, dacă vă uitați și voi atent pe hărți. Opa! Stați! Eu acum pe luminile, cum trebuie. Nici nu fac reclamă la Metro, hai că nu fac dacă e. Metro, sponsorizați-mă. Aoleo, stopul vieții, bă. Chat, se bagă avarii. Se bagă am avarii, voi trebuia să încetiniți, nebunilor, că eu am avarii. În momentul ce am avarii, înseamnă că vreau să fac ceva prostesc, ce nu-i clar. Țărani. Țărani. Vă zic eu. Îmi place că au astea indicatoarele în culorile gen alea specifice Austriei. Ați observat? Cum și în Suedia, sunt culorile specifice Suediei. LOL. Și îmi plac indicatoarele, nu știu dacă e de la mod sau de la ei. Făcut așa. Chiar nu știu, dar cam și un mod care îmi face indicatoarele să arate altfel. Da, nu sunt sigur, dar oricum e fain. Opa, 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 Penelopa. Suntem într-a 10. Ia să mai schimbăm chestii pe acolo. Ai presiunea în turbină, mă. Și alalt e consumul, nu? Sau ți-e prost? Că și am la mașină la fel o chestie din asta care îmi arată boost-ul din turbină. E foarte drăguț. Zic eu. Hai să tem benzile. Ne. Hai să încerc să mă țin pe mijloc. Curios cât prindem și câte tone avem după noi. A, doar 9 tone. Easy. Place cum stă aculele la 130 la acolo și mai are unde se ducă. La vitezometru. Chat, eu acum am realizat ceva. Și nu-mi ziceți. De ce? Chestia asta e așa și nu e așa. Că eu aveam... Nu mai pățit asta cu ETS-ul, parcă. Ați văzut că nu era centrat pe pe mijloc. Bine, nu cred că ați observat voi, dar... Da. Aici o luăm așa. Asta e intersecție. Deci să-mi bat piciorul dacă nu-i similară cu aia de la Riga sau de pe acolo. Estonia, Letonia. Lituania. Ați înțeles voi. E o intersecție acolo la țările baltice, tot așa. În Y din asta. Bine, nu-i de autostradă. Ai un semi-autostradă cu semi-drum național. Complicat. Dă-i, că vin și te iau un grilaj. V-am zis capotă. Dar nu prea poți să zici capotă la tir, că nu prea are capotă, nu? Bă, eu acum văd. Ori schimbat unitățile de măsură. Nu mai îmi apară o grămadă de cifre acolo în dreapta. Posibil să-mi apară bilioane, nu? Imediat când trec de 937. Când trec de 100.
Și limita pe Austria e 80 de km la oră pentru tiruri? Nașpa, bă. Chiar e nașpa. O tâmpenie. Dacă mă întreb pe mine. Gen, ele sunt limitate la 90 ca să bage Austria limită 80, să moare. Vai de capul meu. Îți dai seama să faci 80 de km într-o oră? Ce puțin ai. Nu chiar, mă rog, 40, în jumătate de oră să faci 40 de km. Nu, într-un sfert de oră să faci 20. Nu e chiar așa rău. E bine. Dacă stai să te gândești. Dar tot e puțin, comparativ cu 90, na. La 10 ore se simte diferența aia de 10 km. Că sunt 100 de km. Aia înseamnă încă o oră și ceva pierdută, nu? Doar. Bun, aici se gata, sau dacă nu se gata, trebuie noi să coborâm. DP, autostradă. Eram pe faza lungă, nu-mi ziceți nimica. Flash-uri. Opa, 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 opa. E și în rusă ceva, chestia asta. Dar ce înseamnă, nu știu. Bun. Mă bag prin tunel cu viteză, uii. Asta cred că o să fie ultimul episod de ETS care mai poartă numerotare. E acum înainte restul. Nup. So, da. Am ajuns. Așa nu filmez atât de des, deși la început am filmat mai mult. Semafoare pe roșu. Ui. Nu mi-am dat în piciorul de pod. E ok, nu. E tot ok. N-ați văzut nimic. Cât am? Damage? A, 2% fix. Praf în ochi. Nu îmi place așa mult Volvo-ul ăsta, tâmpit. Mă rog, nu-i tâmpit, dar n-am. Deci schema cu suspensie a fost că trebuia ridicat aia pe față în timp ce aia pe spate o cobori. Nu doar să o cobori pe aia pe spate, for some reason. Low brake pressure, stay parked. Ce-am pățit, bă? Ce s-a întâmplat? Ce nu-i place? Să fi folosit prea mult frânele și de aia mi s-a încălzit. Ok, continuăm. Dăm joc și vreau să ies de sub remorcă să văd. Haide că s-a deconectat. Bun. F7. Tractăm. Și aia e. Bun, chat, asta a fost episodul, eu am fost de eu, frate, știți povestea, vă salut, vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă zic că... ne vedem pe data viitoare, în urmă episod, nu? Ce altceva mai putem face acum? Decât să încheiem episodul, să jucăm continuare, da, știu, dar nu, nu o să întâmple, hopa, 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 hopa. Bun, chat. Pe data viitoare. Bye bye.